cum v-am spus aseară, o să facem un videoclip cu România Admin. Și să nu uitați să apăsați pe butonul de like și pe cel de abonare. Haideți să vedem ce se întâmplă aici. Dacă îmi ghicești zodia, sunt a ta. Stai. Măgar? Hai să mergem. Teren de fotbal! Există shop, ia. Ok. Hai să vedem. Te poți juca fotbal. Și gol! Pac! Gol! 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 No. Portocaliu. Așa, bravo. Roz, aici. Așa. Portocaliu. Hai, așa. Roz, parom albastru. Mai chef. Duel cu cal. Ok. Să vedem ce e aici. Și cred că o să-mi fac și o schimb de beata de dar tot o să mai dar și ăsta o să mai importă. Ceabarul. Ce tăpăgări. Pe altul. Așa, am revenit. Am intrat pe Yosemite Obi România. Aici l-avem pe Yosemite. Și acum trebuie să ghicim astea. Asta nu. Yosemite! Dați-mi Yosemite. Familia Roblox. Aici, da. Zis acum aici. Aici. Gata. Eu care e logica. Pac. Pac. Am fost pe verde! Bine că, Doamne ajută, nu mai înțeleg șocul ăsta, dar e fain. Eu tocmai am fost pe ăla care trebuia. Uitați, pac.
pac, pac și acolo m-a blocat. Haideți să vă arăt încă o dată. Pac, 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 aba. Ce trebuie să mai vezi? Nu, mă enervează jocul ăsta. Ok, verde, perfect. Preferatul meu e asta. Te face să fii păcălit la astea. Sărim pe Qsanity, pe Bobux clasic, că el consumă Robux și nu ne poate da și nouă. Să fie rușine. Apropii lui abonament de Robux. Iar l-aș ca să-mi dea 1000 atât, că el are 10.000. Pac. Să-i... Mie-mi place când trebuie să te rotești, așa. Și trebuie și să asta. Dar cei care nu știu, eu zic să stați lângă ăla. Preferatul meu. Eu. Preferatul meu, dacă e. Tac. Ne și... Doamne, să facem așa, da. Și mai rău așa. Op. Ce fac? Da, mai bine așa. Doamne, ajută! Am rămas blocat. Ia fly. Dacă îmi pot da fly. Da. Așa, în sfârșit am trecut și noi de la... alea le urăsc. De ce calea lucruri așa de ușoară? Familia Roblox. Ignor acesta. Filmăm până la și... Până la și... Nu. Până la și 9. Adică și 5-9. Trebuie să ai numai atenție. Uii! Ignorați. Adică mai avem un pic. Qsanity. Nu iară. Serios, bro. Serios. Nu știu care sunt. Galben. Da, galben România. Ignorați. Așa. Piuc. Știu că pe server. Nu, asta e. Măcar cineva să fie. Pe nume Denis.
Știți că am spus că pe mine am pus la un cont Baby Simpliscu? O să schimb numele canalului în familia Roblox, linie, nu știu, Kiwi, nu știu, o să mă gândesc. O să pun tot pe YouTube, dar mâine dați aici. O să pun pe YouTube ce alegeți dintre ce nume să-mi pun. Dacă să-mi las Baby Simpliscu sau nu. Familia Roblox. În sfârșit am trecut și eu. Iar asta. Nu mai mult. Dacă aici nu puneam. Haide, așa facem. Op. Mai bine așa. Tehnologia. Dacă puteai să mă... Tehnologia! Ia că l-am terminat. Sanity! Hai. Știți, la când merge așa? Hai să vedem. Ui! Sper că v-a plăcut episodul ăsta și ne vedem data viitoare. Pa!